încercat. Vorbim de tinerii din Teiu care au ieșit mascați duminică pe străzile comunei. Faschingul sau balul mărțișorului este un obicei prea vechi la Teiu. Aproape toți copiii comunei își pregătesc din timp măștile, construiesc care alegorice, iar apoi organizează o paradă, deciși să se ia la trântă cu iarna. În satele din ținutul Țara-Bârsei, moștenirea culturală germană este una extrem de bogată. Și chiar dacă numărul de sași care mai locuiesc în prezent în Transilvania este destul de redus, în ultima vreme se încearcă o înviere a vechilor obiceiuri specifice lor. Un astfel de obicei este Faschingul, cel care transformă comunele Teliu și Preșmer din județul Brașov într-o mare arenă de carnaval, înainte de începutul postului Paștelui. Carnavalul, Fasching în limba germană, este un obicei reînviat la inițiativa tinerilor din Teliu, el fiind moștenit la origini de la comunitatea sașilor. Evenimentul constituie un bun prilej pentru reunirea comunității, un moment de bucurie. Ritualul are rădăcini adânci în lumea satului săsesc, simbolizând triumful luminii asupra întunericului, prevestirea soarelui primăverii și alungarea iernii. Faschingul este o sărbătoare mult așteptată de toți, dar care presupune și o serie de pregătiri anterioare. Astfel, cu o seară înainte de carnaval, tinerii se întâlnesc să-și pregătească măștile pentru a doua zi într-o atmosferă specifică. Tema din acest an a fost personaje din desene animate. De ce te-ai costumat? Eu m-am costumat în fica lui Betty. Cât de greu este torci în epoca de piatră? Este foarte greu. Față de vremurile noastre e destul de greu în epoca de piatră. Dar la mult să-ți fabrici costumul? Cam da, am lucrat cam 2 zile la toate costumele aproape. Și noaptea. Tu cine ești? Un cowboy în epoca de piatră? Cam greu. Da, eu conduc turma de desene animate. Cât de greu a fost să se facă toată instalația asta? N-a fost greu, foarte greu, dar ne-am chinuit un pic, vreo 2 săptămâni ala. Eu sunt Iasmina astăzi, nu știu cât de mult ne-a reușit, că nu ne-am adaptat suficient de mult, dar asta a fost inițial. Important e că l-avem păduhul aici cât mai aproape de realitate. De cum v-ați gândit ca tema carnavalului de anul acesta să fie desene animate? Ținând cont că e carnavalul copiilor, am ales o temă dedicată lor în întregime, pentru că ei apreciază cel mai mult lucruri de astea. E o sărbătoare intercomunală. Astăzi, printre invitații noștri, sunt cei de la școală Preșmer, Gimbav, Vama Buzăului, Budila, Teliu. Anul acesta am ales ca temă desene animate. Urmăriți